Bună! Ce mai faceți? Azi o să vă arăt cum să folosiți HyperCam 2, da? Primul trebuie să vă descărcați de pe net. Normal eu mereu ca să descarc lucruri pun de descărcat și apoi pun numele care vreau să descarc. Și acolo mi-apare multe lucruri, da? Acum o să vă arăt cum să folosește HyperCam. Dacă va apărea un pătrățel, așa cum mi-a apărut mie aici, când nu faceți video, nu să văd niște linii, nu să văd niște linii roșii. Și când faceți video să văd niște linii roșii. Acum, ca să porniți, să faceți video, apăsați aici mereu și după aia ca să opriți, tot aici. Și după aia, după ce opriți, faceți click pe play, aici ca să vedeți ce ați filmat. Să nu apăsați pe aici, că poate vă stricați și HyperCam-ul și poate nu vă mai merge și se strică. Mie asta mi-a fost foarte mult de folos și sper că și vouă o să vă fie de folos. Pa, pa!